Bună! Sunt Gabriela Zamă, bine ai venit în Țara Bunilor, podcastul oamenilor obișnuiți care fac lucruri bune. Cristina Bărănescu, interlocutoarea mea de astăzi din Țara Bunilor, este maestra cuvintelor și cea care antrenează și sprijină oamenii să aibă un impact mai mare în societate prin filonul ei de unicitate. Folosește cuvântul scris, cât și pe cel vorbit cu măiestrie, fie ca autor, redactor sau antrenor de public speaking. Este un liant pentru oameni pentru că reușește cu succes să-i conecteze și să creeze căi noi de comunicare cu valoare. Bun găsit! Bine venit, Cristina! Mă bucur că ai acceptat invitația de a veni în Țara Bunilor și de a descoperi împreună cum este pentru tine bunătatea și care au fost momentele importante în care ai simțit-o sau ai dăruit-o, în care ai beneficiat de ea, în care te-ai lăsat inspirată de bunătatea celorlalți. Și o să încep dialogul nostru cu o întrebare foarte simplă. Cine ești? Mulțumesc mult de tot pentru invitație, în primul rând. Unde altundeva poți să-ți dorești mai mult să fii decât în Țara Bunilor, nu-i așa? Și te felicit în primul rând, pentru spațiul ăsta fain de bunătate pe care îl creezi. Ai început puternic, așa, cu o întrebare. Pe cât de scurtă este întrebarea, pe atât este de încăpătoare în a o umple tu cu un răspuns. Da, tocmai de aceea zic că ai început în forță. Ok. Sunt Cristina Bărănescu, sunt mamă, cred că cu asta și începe. Sunt soție și sunt un om care face și el ceea ce poate, cât poate de bine în contextul în care se află. Dacă ar fi să răspund pe scurt, cred că asta ar fi. Din punct de vedere profesional, m-am dus, dacă vrei, tot pe zona asta de ce pot eu să fac cel mai bine și care e bucățica mea de unicitate pe care pot să o aduc în lume și ce pot eu să fac mai bine și mai bun, apropo de bunătate. Și cred că aici ce pot să fac cel mai bine este să lucrez cu cuvintele. Fie că vorbim de partea de editare și am lucrat mult ca redactor și ca editor și lucrez încă, dar în ultima perioadă lucrez mult și pe partea de public speaking, de coaching pe public speaking și testez, ca să zic așa, și zona de coaching sportiv. Asta așa inspirată și de fiul meu, pentru că face sport, își dorește să facă sport de performanță și de asta cumva mă duc și pe nișa asta de coaching. De altfel, de acolo a și pornit ideea de coaching din sport și de la antrenorii care se văd mai puțin, dar care îi ajută pe atleți să ajungă pe podium. Da, exact. Și mă inspiră foarte tare și chiar ne ajută, extrapolând în toate domeniile. Dar acestea ar fi în principal două nișe pe care merg, coaching în public speaking și coaching sportiv. Ce spun ceilalți din jurul tău? La ce consideră ei și ai confirmări în sensul ăsta că tu ești foarte bună? Am un cuvânt care îmi vine acum în minte și pe care mi l-a spus cineva la un moment dat, când adresam o astfel de întrebare în jur și mi-a spus că mă vede ca pe un fel de liant, că pot să leg și să conectez oamenii și cumva asta are legătură și cu misiunea mea personală, pentru că misiunea mea este aceea de a sprijini oamenii din comunitățile din care fac parte să aibă un impact mai mare în societate, evident, prin filonul meu de unicitate. Cam asta ar fi. Dar mă pricep, într-adevăr, sunt oameni care apelează la mine, uite, am descris asta și mie mi-ar lua o săptămână și tot n-aș ajunge la... Ajută-mă că știu că tu o să-mi faci repede textul așa cum îl vreau eu. Da. Deci ești... în zona asta, da, de a lucra cu cuvintele, de texte scrise sau de public speaking, sau cred că aici este o abilitatea mea și o fac foarte, foarte bine. E o putere foarte mare în cuvântul scris sau vorbit și este mare nevoie în zona asta de ajutor și de ghidaj. Da. Adică partea asta, dacă tot ai deschis aici cutiuța asta cu cuvintele, cred că contează atât de mult pentru noi, mai ales acum, în perioada asta în care suntem, să ne
să ne conectăm și să ne ascultăm cu adevărat unii pe ceilalți. Să ne vedem, să poți să te uiți la omul ăla și să-l vezi și să-l simți cu adevărat și să-i adresezi poate un cuvânt de care are nevoie, de o încurajare, cred că avem nevoie de partea asta în prezent, în momentul ăsta. Așa este. Și avem nevoie și de cuvinte, avem nevoie să învățăm și să ascultăm cu adevărat. Mulțumesc frumos! Mergem mai departe, dar mergem destul de departe, adică un pic încă în copilăria ta. Și o să te invit dacă poate ți este mai ușor sau mai greu să-ți amintești ce anume atunci când erai copil visai să se întâmple sau să ai sau să fii și acel lucru îl vedeai ca fiind cel mai bun care putea să ți se întâmple. Nu știu dacă visam neapărat să fiu ceva anume, dar am câteva amintiri. Știu că predam foarte mult, deci predam păpușilor în toate felurile. Le așezam, erau ca la școală și predam non-stop. Și cumva se materializează asta. Fiul meu îmi spune, măi, mama, dar tu ești profesorul de orice, tu poți să spui, să predai orice, oricui. Și zice, hai, vină că tu mi explici în 5 minute. Și îmi aduc aminte am încă două astfel de imagini. Într-una, când eram la grădiniță și pentru că ai mei îmi citau foarte multe povești acasă și eu le spuneam la rândul meu acolo. Și știu că educatoarea, când acum intuiesc eu că voia să-și ia o pauză sau ceva, mă invita, mă punea pe un scaunel în față și mă punea, ia spune tu o poveste și mai spuneam o poveste și ele stăteau cu minți și mă ascultau. Avea vreo legătură cu public speaking-ul, zic, dar mai este o imagine pe care n-am concretizat-o încă. Îmi plăcea foarte mult să dansez și chiar voiam să mă duc la balet sau să dansez. Asta îmi doream foarte mult. Asta nu s-a concretizat încă nimic, dar probabil că așteaptă. Da, încă mai e timp suficient. Da. Încă poate nu. la momentul potrivit. Ok, când erai copil făceai anumite lucruri, dar la rândul tău erai și beneficiara multor experiențe. Ce anume din toată viața ta, nu neapărat doar din copilărie, a făcut pentru tine un gest pe care tu l-ai considerat a fiind un gest de bunătate, care te-a influențat la un moment dat în viață? Ce anume s-a întâmplat atunci și care au fost consecințele? O imagine importantă a copilăriei mele e bunica mea, pentru că eu am petrecut foarte mult timp în preajma ei și de la ea am, ca să zic așa, multe povețe care m-au călăuzit în viață. Dar nu am un anume gest. Am gesturi din asta de răsfăț, gesturi de iubire. Adică nu pot să spun că deci n-am dus lipsă de astfel de gesturi de la cei din jurul meu. Nu. Dar un anume gest care a fost de impact și a schimbat ceva în viața ta prin bunătatea cuiva. Uite, un gest aparent nesemnificativ, dar poate pentru faptul că mi-a rămas în minte. Știu că am fost la un moment dat la ziua de naștere a unei colege, eram pe în clasa 1, ceva de genul, și avea ceva ce pe vremea aia nu avea toată lumea, avea un aparat de fotografiat Polaroid. Și știu că mi-a făcut atunci cadou câte o fotografie din aceea făcută instant, cu care am și plecat acasă și wow, a fost așa ceva. Dar nu știu ce anume am făcut, cum anume m-am purtat, ceva anume am făcut. Dar mi-a făcut o fotografie în plus, pe care am păstrat-o și o am și acum. Deci toți ceilalți au plecat cu fotografie, eu am plecat cu 2. Și știu că multă vreme m-am întrebat, măi, ce am făcut bun? Cum am purtat? Ce anume am făcut? Am primit o fotografie în plus și uite, ție-ți facem una în plus și vrei cu ea. Dar cred că asta m-a făcut să mă gândesc că pot să fac ceva în plus. Pot să fac ceva bun eu la rândul meu, știi? Pot să faci, uite, într-un anume context, poți să faci ceva care să determine celălalt să facă un gest în plus. Oricât de mărunt ar fi, știi? Atunci când faci tu ceva, sigur, știi, apare acea reciprocitate. Știi? În care reciprocitatea asta m-am tot gândit
Eu am așa o perspectivă, mă gândesc în general la relația cu mine, la relația cu ceilalți și la relația cu lumea. Pentru că dacă nu sunt bun cu mine, cum aș putea să fiu bun cu ceilalți? Dacă nu văd lucrurile bune care se întâmplă și care vin din lume către mine, habar n-am, poate o zi faină, ceva bun care se întâmplă, cum aș putea la fel să văd lucrurile din ceilalți sau aș putea să fiu bun față de mine? Cred că toate lucrurile astea au o legătură și până la urmă nu contează de unde pornești. Poți să pornești din oricare din unghiurile astea trei. Cred că numitorul comun e recunoștința. Cred că de aici, dacă ești un recunoscător pentru un gest făcut de ceilalți sau pentru ceva care vine din lume către tine sau pentru ceva ce poți să faci sau ce ai, deja poți să generezi acel bulgăre care să creeze mult mai mult. Da, creezi un spațiu de abundență în care lucrurile se pot manifesta frumos. Îmi place foarte tare ideea asta de a face ceva în plus. Nu neapărat ca să aștepți o recompensă, ea s-ar putea să vină din altă parte, într-un moment total neașteptat, dar întotdeauna e bună întrebarea asta. Ce aș putea să fac în plus? Pentru mine, pentru ceilalți? Rămân cu răspunsul ăsta, mă gândesc la el. Care este un lucru pe care l-ai perceput ca fiind mai puțin bun la un anumit moment în viața ta, dar care peste ani s-a dovedit a fi de fapt un mare bine pe care l-ai trăit? Chiar dacă inițial era un bine deghizat într-un lucru mai puțin bun. Ai avut un astfel de moment? Eu am o convingere că toate lucrurile aparent rele care ni se întâmplă ascund ceva bun în spate. Și asta este motivul pentru care, mă rog, fiind acum în zona asta de dezvoltare personală, văd mulți oameni în jurul meu care zic, mi s-a întâmplat lucrul ăla rău, uite, din cauza poate mama care mi-a zis chestia aia și aia m-a afectat și din cauza asta n-am performat, știi? Și mi se pare că în momentul ăsta treaba este dusă la jumătate, în sensul în care, da, ai conștientizat că un anume gest, o anumită vorbă care ți-a fost adresată te-a afectat. Dar mai fă un pas și mai puneți o întrebare. Ok, faptul că n-ai avut lucrul ăla sau că nu te-ai manifestat din cauza acelui cuvânt, acelei vorbe, acelui gest, ce ți-a adus bun? Ce te-a forțat? Te-a pus într-un anume corset, care să zic așa, care te-a forțat să dezvolți altceva bun care te-a ajutat mai departe în viață. Și de asta încurajez de fiecare dată să mai facem, apropo de, cred că ăsta e la motivul zilei, să mai faci ceva în plus. Mai fă un pas în plus, după ce ajung la conștientizarea aia și vezi, ok, ce e acolo în spate, ce mi-a adus mie bun lucrul ăla. Dar haideți să ne gândim să vin cu un exemplu concret, ca să fie și mai clar ce am vrut să spun mai devreme. Înțeleg că atitudinea ta pozitivă de a privi în orice situație și de a vedea binele din orice, poate te-a făcut chiar să realizezi că de fiecare dată, de fapt, nu e neapărat un lucru rău, ci o provocare care, în fond, te ajută să treci cumva. N-am ajuns dintotdeauna la convingerea asta. Am ajuns din experiență, trăind și văzând anumite lucruri. Uite, îți dau un exemplu concret, că mi-a venit acum. Și un exemplu banal, că îmi place să plec de la exemple super, super banale. Întotdeauna m-am gândit, zic, ok, mi-am dat seama că la un moment dat când merg pe stradă, eu nu prea văd ceea ce se întâmplă în jur. Nu sunt atentă. Chiar mi-a zis la un moment dat și dar tu nu m-ai salutat. Nu te-am văzut. Nu. Iartă-mă, dar zic, eram cu gândurile mele, eram în lumea mea. Și m-a zis, la un moment dat, zic, aoleu, dar zic, cum Doamne iartă, nu dă mașina peste mine dacă eu merg așa pe stradă? Și în momentul în care mi-am adresat întrebarea asta, am avut următoarea conștientizare și mi-am zis, mi-am dat seama că mi-am dezvoltat foarte tare viziunea în felul ăsta. Pentru că eu îmi programez de acasă, zic, ok, trebuie să ajung în punctul X, și văd unde trebuie să ajung și toate celelalte sunt detalii. Deci eu știu văd efectiv unde trebuie să ajung și celelalte sunt detalii. Deci am drumul care mă duce, știu cumva cum să ajung până acolo, pentru că am ținta în față, știi? Și asta mă ajută foarte tare. Adică faptul că, ok, nu văd ceea ce se întâmplă și nu văd anumite lucruri, dar am partea asta de viziune un pic mai mult dezvoltată și mă ajută. Știu, măcar am conștientizat că o am și mă pot folosi de ea, dar am plecat tot de la un minus. Ok, ce fac? Nu am asta, ce fac? Aoleu!
Da, probabil că asta împreună cu intenția pe care ți-o stabilești, de fapt te ajută să vezi ce e important cu adevărat pentru tine și să nu te abazi de la drumul tău. Câteodată unele detalii poate nu sunt foarte importante și atunci merită a fi ignorate cumva. Cristina, tu știu că ești o povestitoare și ai scris și cărți de povești, așa că următoarea întrebare mă gândesc că nu o să fie complicată pentru tine, mai ales că ești și mamă și nu știu cum a sunat pentru tine atunci când te-am invitat în Țara Bunilor, dar aș fi curioasă cum i-ai explica fiului tău sau oricărui copil care ar auzi despre Țara Bunilor. Cum este pentru tine Țara Bunilor? Ce ar trebui să existe în ea ca să fie exact acel loc pe care ți-l imaginezi? Am două lucruri pe care i le-aș spune. Una o spun pentru că am fost inspirată de un discurs, dacă ascult discursul, ce să fac, al lui Dorel Deatcu, un discurs intitulat De bine. Și am ascultat acum câțiva ani, dar mi-a rămas în minte și el povestea atunci despre bunica lui, care i-a spus două întrebări. Și a zis, ok, întotdeauna când vrei să faci ceva, puneți întrebările astea două. Prima, ceea ce vrei să faci e de bine? Și a doua întrebare, ok, ceea ce vrei să faci e de bine și pentru mine și pentru tine? Cred că astea spun destul de multe despre Țara Bunilor și dacă ar fi să mai explic cumva, aș spune Țara Bunilor este țara în care plantăm semințe, din care sperăm, facem un mic gest în plus. Plantăm o sămânță din care așteptăm să crească ceva bun, ceva de bine pentru ceilalți, pentru mine, pentru lume. Da. Ceva ce poate nici nu o să apucăm să vedem că a crescut, dar cu siguranță cineva va culege roadele. Categoric. Doar plantând o sămânță. Minunat. Mai am că acum mai adus aminte, noi suntem generația asta care am prins, sau eu ce obțin, generația asta care am prins Revoluția și am așteptat să se întâmple lucruri și nu s-au întâmplat. Și am așteptat și nu s-au întâmplat. Și stăteam la un moment dat de vorbă cu o prietenă, mai acum niște ani, și ce am putea noi să facem bine? Să aducem ceva bine. Noi suntem, ok, oameni obișnuiți, nu avem nici superfuncții sau ceva de decizie în care să zici putem să facem noi ceva. Și știu că am dezbătut noi acolo foarte serios problema și am ajuns la concluzia că ceea ce putem să facem noi, oamenii obișnuiți, este să ne facem treaba cât mai bine, cât putem de bine, acolo unde suntem, în contextul în care suntem. Și atunci lucrurile merg de la sine. Știu că, omul sfințește locul. Dacă te străduiești să-ți faci tu bucățica ta, să faci lucrurile cât mai bine acolo unde ești, n-are cum să nu fie bine. Cred că asta e definiția Țării Bunilor în viziunea mea, cel puțin. Da. Și cred că o buruiană care crește în țara sau ar fi în pericol cumva, dacă ar fi în Țara Bunilor, este buruiana care se numește Merge și așa. Da. Deci să ne facem treaba cât de bine putem, indiferent ce facem. Și asta dacă se mulțește foarte repede buruiana asta. Dacă merge și așa, atrage un al doilea, merge și așa, și un al treilea merge și așa. Dacă tot merge și așa, e așa imediat se umple buruiana asta, umple tot. Da, în Țara Bunilor nu-i loc pentru asta. Vorbind despre bunătate și cumva fiecare dintre noi avem o percepție foarte clară a acestui sentiment, dar dacă ar fi să-i dai o definiție și mai ales dacă ar fi să găsești o unitate de măsură pentru bunătate, care ar fi aceea? Unitatea de măsură? Ce drăguță întrebare! Unitatea de măsură. E foarte greu să măsori bunătatea, pentru că nu știi sămânța aia încotro să va duce și ce roade va da. Nu cred că poate fi cuantificată bunătatea. Poate numai număr de semințe pe care le plantezi. Pentru că, există un anume procent de semințe care nu vor da roade, dar cele care vor da roade chiar vor da roade pe măsură, chiar se vor vedea și se vor simți.
Și nu știi rodul ăla unde va da. Poate va fi copilul tău super bine educat și va da roade la rândul lui mai departe. Sau poate impactul pe care l-ai asupra unui... Nu știu, eu chiar am, apropo de cuvinte, eu cred că un cuvânt bine pus într-un anume moment potrivit poate da roade neașteptate. Și eu astfel de cuvânt, o astfel de sămânță. Deci dacă ar fi să sintetizez, ar fi cuantificabil numărul de semințe pe care le plantezi. Cred că doar asta. Pentru că, clar, dacă ne ducem în statistici și în cifre, e acel procent 20, 80, nu știu cât, că va fi 20, că va fi 80, dar un anume procent din semințele acelea plantate va da roade. E clar, nu plantezi nicio sămânță, nu vei avea niciun rod. Vrei mai multe roade, plantează mai multe semințe. Minunat! Cu siguranță se vor găsi alții care să ude acele semințe, alții care să le ajute să crească, alții să le lumineze și uite așa, binele poate să capete o formă în timp, una sănătoasă, care să ne ajute pe toți. Pe cine anume din viața ta, din jurul tău, admiri pentru bunătatea pe care o are? Eu cred că toată lumea are partea asta de bunătate în el. Cred că dacă cineva, am și eu niște convingeri, nu știu dacă ajută să le împărtășesc aici, dar una din convingerile mele este că, mă rog, fiecare, e clar, intențiile sunt pozitive. Dar dacă o anumită acțiune care se vede în exterior nu este neapărat bună, înseamnă că în spate este ceva și e de văzut ce anume este acolo. Dar cred că fiecare are partea asta de bunătate și atunci când e bun cu sine, este mulțumit, clar o va manifesta mai mult în exterior. Acum îmi vine în gând versurile alea care se cântă de regulă de Crăciun. Nu uita când ești bine și fericit și așa să fii bun. Când ai plinătate, ai de unde poți să dai și să fii bun. De-aia spuneam și mai devreme că privim dintre unghiuri, știi? Dacă nu vezi lucrurile bune la tine, n-ai cum să dai mai departe, n-ai cum să le vezi din ceilalți și cumva se leagă. Nu am pe cineva anume. Cred că tot am văzut gesturi de bunătate în jur foarte, foarte multe. Cred că am apreciat, în schimb, gesturile de bunătate foarte mult atunci când le-am cerut și au venit. Atunci când am cerut și poate le-am cerut nefiind neapărat convinsă că voi și primi. Și atunci le-am apreciat foarte mult când le-am cerut. Și au venit. Doar că nu-i la îndemână oricui să ceară ajutor, nu e ușor să ceri ajutor și mai ales de multe ori nu știi cu adevărat ce vrei ca să poți să ceri ajutor. Așa că poate primul pas în a ajuta este să te ajuți să-ți clarifici ce vrei și apoi să ceri ajutor, pentru că sunt oameni dispuși să ajute cu siguranță. Clar. De asta mi-au și rămas probabil în minte că atunci am și conștientizat și am și cerut și am și primit. Și atunci mi-au și rămas în momentele alea și le-am și apreciat foarte, foarte mult. Dar am convingerea că uneori, știi că se spune ajută când ți se cere ajutorul, dar uneori poate omul respectiv nu știe care are nevoie de ajutor și e fain să fii prezent acolo și să asculți. Și să-ți arăți disponibilitatea de a ajuta, că atunci poate prinde curaj să ceară. Foarte fain este așa. Mi-am adus aminte că am momente și am telefoane la care îmi vine să răspund: bună, ce mai faci, cu ce te pot ajuta? Adică simt în momentul ăla că asta ar deschide foarte mult. Da. Următoarea întrebare găsește un sol foarte fertil la tine și pornește din pasiunea mea pentru scris. La mine e pasiunea pentru caligrafie, la tine este cu adevărat pasiune pentru scris și pentru a folosi cuvântul. Și întrebarea mea este: cum ți-a fost de folos scrisul pe parcursul vieții tale? Scrisul de mână, în special. Eu scriu și acum de mână. Eu scriu de mână foarte mult, în sensul că eu n-am agende din asta în Outlook. Eu am agende scrise de mână și îmi pun acolo ideile. Dacă vreau să structurez ceva, vreau să
mai degrabă iau repede o hârtie și un pix și notez decât să mă duc la calculator și să scriu într-un Word. Deși acolo mă bucură că pot repede să șterg și să modific, aici trebuie să tai, să mă zgălesc, dar mă ajută mult mai mult să structurez repede anumite idei. Aș încuraja scrisul de mână foarte mult. Am o legătură specială cu scrisul de mână și am și agende foarte, foarte multe pe care încă le păstrez, scrise de mână și pe care le păstrez. Și am și am jurnalul de venire al lui Andy pe care l-am completat o perioadă și în care nu-l completez constant tot timpul, dar am perioade în care scriu în el și le păstrez și am și lucruri care se materializează tocmai pentru că le-am scris și le-am notat acolo și am gânduri faine pe care le-am notat acolo și revin cu drag asupra lor. Eu descoper cu mare bucurie, așa discutând cu oamenii, că dincolo de sintagma în era tehnologiei, scrisul pierde teren, descoper că nu e deloc adevărat și că oamenii continuă să scrie de mână și beneficiază de multe avantaje de tot felul atunci când practică scrisul de mână. La tine cumva mă așteptam, am avut o confirmare acum. Pentru că ești un om al cuvintelor și a scrisului. Uite, am un stilou pe care îl încarc cu cerneală, cu foarte mare drag și îl țin cu mine tot timpul. Așa că am speranță, scrisul de mână și caligrafia cumva nu vor dispărea niciodată, oricâtă tehnologie ar fi în jurul nostru. Cristina, care sunt 3 lucruri importante pe care ți-ai propus așa să le faci, poate le-ai făcut pe unele deja, dar pe care le ai în plan, în intenția ta până la sfârșitul vieții? Pe unul le-am realizat, într-adevăr. Pe unul le-am realizat când mi-am dorit anul trecut le-am realizat, mi-am dorit un apartament cu o terasă mare și asta s-a întâmplat anul trecut, dar îmi doresc să fac mai mult sau un impact mai mare asupra oamenilor în zona asta de public speaking și în ideea tot așa de a încuraja vorbitul în public, poate și așa cum o faci tu și în rândul oamenilor, nu neapărat oamenilor care sunt super cunoscuți, pentru că am convingerea că fiecare om are povești de împărtășit din care putem învăța, are experiențe din care putem învăța și putem accelera în felul ăsta învățarea și conștientizările în viața noastră. Și aici vreau să fac mai mult și, evident, să-l sprijin mai mult pe fiul meu, pe cât posibil. Cam astea sunt cele 2 lucruri pe care le-am în vedere acum. Chiar cred că public speaking-ul poate să facă mai mult, dar nu la nivel de public speaking așa cum îl vedem noi. Dacă vreau neapărat să mă transform într-un vorbitor în public și să fac o profesie din asta, cât pur și simplu din faptul că cu toții putem împărtăși, putem planta semințe la modul ăsta. Să împărtășim din experiențele noastre și în felul ăsta, gândește-te, fiecare are din noi o viață de trăit și poate trăi un anumit număr de experiențe, dar ascultând experiențele altora pot să mă îmbogățesc și să trec mai repede poate la următorul nivel și să fac un pic mai mult din cât am făcut până acum sau să ajung mai repede la un alt nivel. Așa cred că merită să spunem, să împărtășim din experiențele astea. Mai ales că uneori poate un cuvânt auzit, spus de altcineva, poate să fie de fapt răspunsul pe care îl așteptam. Eu cred cu convingere că Dumnezeu lucrează prin oameni și uneori lucrează prin vocile oamenilor, nu doar prin faptele bune. Și da, poveștile merită împărtășite și ascultate pentru că ne ajută să câștigăm timp uneori. Și timpul contează, că e una din resursele noastre și una din resursele alea care n-ai cum să le mai... Nu se pot recupera decât folosind cât mai eficient clipa pe care o avem. Cu siguranță și tu, ca un om obișnuit ce ești, așa cum sunt și eu și mulți alții, am trecut prin momente mai dificile. Ai trecut și tu, am trecut și eu. Cum faci în astfel de momente să te simți mai bine? Îmi iau o pauză cu mine însă. Pur și simplu îmi iau o pauză.
Eu am activat și am încurajat multă vreme și încurajez încă industria de network marketing, că acolo am învățat o treabă foarte faină. Și nu este așa, când afacerea îți merge, nu te opri, du-te înainte. Când nu-ți merge, ia o pauză, du-te vacanță, fă ceva. Pentru că noi, oamenii de regulă, avem tendința să facem lucrurile invers. Când ne merg lucrurile, merg, hai să luăm o pauză. Când nu ne merg, atunci hai să facem, hai să ne agităm, hai să... Și cred că aici un mic shift pe care merită să-l facem. Când ne merg lucrurile, înseamnă că lucrurile sunt aliniate și de continuat. Când nu ne merg, ia-ți o pauză, stai acolo cu tine și vezi ce nu merge și ce-i de clarificat, ce-i de făcut, că poate nu e direcția bună, poate ceva nu e în regulă, mergi acolo, analizat și făcut ceva, o mică schimbare care poate să genereze un rezultat uimitor după aceea. Da, E doar când să stai și când să faci ceva, când să te întorci către tine și când să faci ceva mai departe, știi? Într-un fel, anul trecut am luat cu toți o pauză și a fost un timp benefic de a reanaliza un pic cum stau lucrurile și de a vedea în ce direcție apucă fiecare. Pentru unii a fost o oportunitate această pauză, forțată, ce-i drept, dar a fost binevenită pentru unii, pentru alții a fost provocatoare, dar încet duce spre o creștere. Apropo de ce spuneam, de lucrurile aparent rele care au ceva bun în spate. Da. Putem duce asta mult mai departe. Eu am avut o perioadă acum, chiar am luat o pauză de la asta, dar uite, e un prilej bun când de reamintire și să refac, să fac lucrul ăsta din nou. Când eram mai mic și mergeam cu fiul meu la școală, în primul rând ne conectam noi de pe drumul spre școală, dar după aceea mă retrăgeam într-un loc, de regulă eram, nu știu, treceam pe la biserică, poate, sau într-un anume loc în care mă conectam eu cu mine. Mă rog, mergeam la biserică, nu neapărat că recomand, neapărat duceți-vă la biserică, ci pentru că numai când pășeam în curtea bisericii și eram foarte multă verdeață, acolo deja simțeam că am pășit, m-am depărtat un pic de zumzetul lumii și puteam să stau cu mine însă acolo. Și petreceam câteva momente acolo cu mine în fiecare dimineață în care pur și simplu analizam ce e important pentru mine și începeam ziua cu ce e important pentru mine și ce merită făcut în ziua respectivă. O astfel de reconectare care are grijă să te țină pe drumul potrivit în fiecare zi e foarte, foarte utilă. Așa că dacă ne-a venit cu pauza asta anul trecut forțată, a venit acum un motiv. Da, să ne uităm cu atenție ce daruri ne-a adus odată cu ea. Și n-am folosit. Da. Știi cum e? Când dai semințele alea bune, dar nu le plantezi? Expiră. Expiră, da. Dar nici nu au cum să dea rezultate. Da. Cristina, asta e așa o întrebare mai, dacă vrei să răspunzi, o să vedem. Care este un lucru pe care oamenii nu-l știu despre tine, dar ar fi bine să-l știe? Nu știu dacă e un anume lucru pe care nu-l știu. Cred că merită să știe că am și eu frământările mele, că am și eu frustrările mele, că am și momentele mele în care lucrurile nu mi ies așa cum mi-aș dori. Că dacă în cadrul unui proiect se văd anumite lucruri în față, înseamnă că este ceva muncă și zbatere și toate se fac cu un efort și că, da, și în proiectele mele sunt momente în care lucrurile nu merg cum trebuie și în care mă așez și îmi iau aceste pauze cu mine și văd, ok, ce merge foarte bine și ce aș putea să îmbunătățesc. Că, dincolo de ce arătăm noi în exterior, există o anume căutare, zbatere, muncă cu sine a fiecăruia. Și asta cred că dacă o arăți în exterior, cred că încep și ceilalți să se simtă confortabili. Băi, ok, am înțeles, face parte din proces, face parte din călătorie, dar mai sunt și alții care trăiesc asta și din nou revin la povești. Hai să căutăm în experiențele celorlalți, ce au făcut, cum putem face să le depășim. Da, ați arătat vulnerabilitatea până la urmă este o mare dovadă de curaj, dar asta îi ajută și pe ceilalți să fie autentici și să accepte mai ușor că nu suntem super zei sau super oameni, suntem oameni normali. Am ajuns aproape de final și
Mai am o întrebare pentru tine. Ce ți-ar plăcea ca ceilalți să facă pentru tine și tu ai considera că este un lucru bun? Faină întrebare. Cred că, cred că mă ajută foarte mult feedback-ul primit sub orice, adică nu primit sub orice formă. Mă refer când zic sub orice formă, mă gândesc și la ce fac bine și la ce fac mai puțin bine. Pentru că sunt multe lucruri pe care le faci bine, dar nu ești conștient de ele că le faci. Poate nu le dai atenție, poate dacă ai fi conștient, ai face mai mult din lucrurile alea pe care le faci bine. Da, dacă vrei să faci bine, trebuie să știi în primul rând ce faci bine, ca să faci mai mult bine aia. Și atunci mă ajută întotdeauna un astfel de feedback. Și evident și când am făcut lucruri pe care le-am făcut mai puțin bine, ca să știu să le evit sau să le îmbunătățesc. Multe astfel de lecții primesc de la fiul meu și cu toții cred că primim de la copiii noștri, dar mi-ar plăcea să primesc în jur, în general, de la oameni, un astfel de feedback. Da, asta e un lucru foarte bun pe care și părinții ar putea să-l implementeze mai des în relația cu copiii, pentru că în felul ăsta îi arăți celuilalt ce anume merită să facă mai mult și unde are de îmbunătățit. Din perspectiva da, odată ce ai descoperit o nouă perspectivă, deja ai o altă zonă de explorat. Exact, ești mai bogat. Cristina, îți mulțumesc pentru răspunsuri și acum, pentru că tu ai fost atât de generoasă în a împărtăși cu noi, îți dau și o ocazia să să-mi pui o întrebare și eu îți voi răspunde cu drag. Gabi, cu ce te pot ajuta? Tocmai m-ai ajutat oferindu-mi această conversație foarte inspirațională, din care, clar, o să rămân cu cel puțin o lecție, și anume ce pot să fac un pic mai mult sau un plus, și o să mă gândesc la asta. Așa că m-ai ajutat deja și tu știi foarte bine că ori de câte ori aș avea nevoie să mă ajuți, am toată deschiderea și încrederea că pot să te sun și asta e cel mai important lucru, să te știu acolo, să știu că ai disponibilitate, îmi creează așa o stare de încredere și încă o dată îmi reconfirmă că țara bunilor mei chiar există și tu ești acolo. Există și îți mulțumesc încă o dată pentru că o faci să existe și în felul ăsta, că o aduci așa în viața noastră. Chiar te felicit mult pentru acest proiect. Mulțumesc și mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag. Eu îți mulțumesc în numele celor care ascultă și care cu siguranță rămân cu ceva de învățat din dialogul nostru. Celor care ne ascultați, vă doresc să descoperiți oameni faini, așa cum este Cristina, să-i ascultați, să puneți întrebări și să cereți ajutorul, pentru că, da, în jurul nostru există oameni bucuroși să ajute și bucuroși să-și ofere toată cunoașterea și priceperea. Și voi sunteți la rândul vostru oameni care formați deja țara bunilor. Până la întâlnirea viitoare, să ne auzim și să ne fim buni unii altora. Numai bine! Numai bine!